Amin. Amen. Amin. Putem lua locuri. Der König Salomo hat gesagt, Regele Solomon a spus, es gibt eine Ende für jede Sache. există un sfârșit al tuturor lucrurilor. Und wir sind am Ende. Și noi suntem la sfârșit. Und wenn Gott will, Și dacă Dumnezeu vrea, 18 Uhr oder 19 Uhr, la ora 18 sau ora 19, noi vom merge din nou înapoi. ich sehe, das war eine gute Zeit. Cu adevărat, acesta a fost un timp bun. Amin. Eine kleine Konversion. O mică convenție. Slavă Domnului! Ja, Da, da. das war eine kleine Konversion. Aceasta a fost o mică convenție. Wir sind in Wien eine neue Gemeinde. Noi suntem în Viena o nouă adunare Wir brauchen Ihre Gebet. și noi avem nevoie de rugăciunea voastră. Amin! Amen. Amin. Wie eure Bruder, Ca frate al vostru, ich habe nur eine Beratung. eu am un sfat. Der Prophet sagt, Profetul spune, Gott hat die Indianer Cherokee Amerika gegeben. Dumnezeu a dat America indienilor Cherokee. Die Indianer Cherokee Indienii Cherokee sind sunt die Proprietät von Amerika, proprietarii Americii. del Nord und del Sud. Nordul și sudul Americii. Aber warum sie haben Amerika verloren? Dar de ce au pierdut ei America? Weil sie getrennt war. Pentru că ei au fost despărțiți. Gruppe von Gruppe. Ei s-au făcut doar grupări Und der weiße Mann, și omul alb, die Engländer, englezii, haben profitiert, die Amerika zu nehmen. au profitat și au luat America. Aber Amerika gehört nicht zu den Engländern, Dar America nu aparține englezilor. aber das gehört zu Indianer Cherokee. Aceasta aparține indienilor Cherokee. Der Prophet sagt, Și Gott profetul hat spune, den Indianer Amerika gegeben. Dumnezeu a dat America indienilor. Und der Prophet sagt, Și profetul spune, die Amerikaner werden alles zahlen, americanii vor plăti totul. was sie haben gemacht. Tot ceea ce ei au făcut. Amen. Und Amin. der Prophet sagt, Și profetul spune, in Moskau, în Moscova es gibt eine Bombe, există o bombă geschrieben mit Namen scrisă pe Amerika. ea numele America. Das ist die Strafe von Gott. Aceasta este pedeapsa lui Dumnezeu. Aber wenn diese Strafe kommt, Dar când acea pedeapsă vine, die Braut in Amerika mireasa din America wird schon Amen. gehen. va fi deja plecată. Amin! Amen. Amin. Und der Prophet sagt, Și profetul spune, warum die Juden sind nicht viel, nur kleine Volk, de ce iudeii au rămas un popor mic? aber sie sind stark. Dar ei sunt tari. Warum? De ce? Sie sind immer zusammen. Pentru că ei au fost totdeauna împreună. Așa este. Amin! In jedem Land, În fiecare țară, die Juden sind iudeii sunt zusammen. împreună. In Österreich. În Austria Und überall. și peste tot. Und in jedem Land, Și în fiecare țară, sie sind stark. ei sunt tari. Aber kleine Volk. Dar un popor mic. Warum? De ce? Liebe. Pentru că se iubesc. Wenn sie getrennt sind, Dacă ei sunt despărțiți, sie haben schon verloren. ei au pierdut deja. Wenn sie zusammen sind, Dacă ei sunt împreună, sie haben Sieg. ei au învingerea. Das ist mein Beratung. Acesta este sfatul meu. Amen. Amin. Wir können aufstehen. Să ne ridicăm. Wir lesen in Markus, Noi citim în Marcu, Kapitel 10. capitolul 10. Markus, Kapitel 10. Marcu, capitolul 10. De la versetul 46 Ja. Bis până la 55. 52. Der Bruder Wickler schon lesen.
Au ajuns la Ierihon și pe când ieșea Iisus din Ierihon cu ucenicii săi și cu o mare mulțime de oameni, fiul lui Timeu, Bartimeu, un cerșetor orb, ședea jos lângă drum și cerea de milă. El a auzit că trece Iisus din Nazaret și a început să strige: Iisuse, fiul lui David, ai milă de mine. Mulți îl cerșeau să tacă, dar el și mai tare striga: Fiul lui David, ai milă de mine. Iisus a oprit și a zis: chemați-l. Au chemat pe orb și i-au zis: îndrăznește, scoală-te, căci te cheamă. Orbul și-a aruncat haina, a sărit și a venit la Iisus. Iisus a luat cuvântul și i-a zis: ce vrei să-ți fac? Rabunii, i-a răspuns orbul, să capăt vederea. Și Iisus i-a zis: du-te, credința ta te-a mântuit. Îndată orbul și-a căpătat vederea și a mers pe drum după Iisus. Amin. Amen. Während wir unsere Haupt beugen, Dacă noi ne aplecăm capetele noastre, ich bitte Bruder Florin, îl rog pe fratele Florin ein kleines Gebet für Predigt. să facă o rugăciune pentru predică. Amen. Amin. Wir können unsere Haupt beugen. Să ne plecăm capetele noastre. Bruder bete. În timp ce fratele se roagă. Doamne Iisuse, venim înaintea Ta, așa cum suntem, și Te rugăm frumos să ai milă de noi. Amin. Te rugăm frumos, Doamne, să ne vorbești în această zi, Te rugăm, să Doamne. lași ungerea Duhului Sfânt, Da, Doamne. să cerceteze viața noastră, Amin, Doamne. să lași ungerea Duhului Sfânt peste mintea, inima noastră și trupul Te nostru, rugăm, să fie în controlul Tău, Doamne, și legăm orice duc în numele Lui Amin, Iisus Dumnezeule. și vrem, Doamne, eliberare în această zi. Da, Doamne. Lasă-Te, Doamne, pe Duhul nostru. Îți mulțumim, Iisuse, și toate le cerem în numele prea iubit al lui Iisus Hristos. Amin. Amin. Sie können Platz nehmen. Puteți lua locuri. Meine Predigt ist Predica mea este der blinde Bartimäus. Orbul Bartimeu. Als Bartimäus eine kleine Kinder war, În timp ce Bartimeu era un copil mic, wollte immer die Geschichte von Bibel hören. el vroia totdeauna să asculte poveste din Biblie. Und hat immer gesagt zu seiner Mutter, Și îi spunea tot timpul mamei lui: Mutter, kannst du mir erzählen, mamă, îmi poți povesti die Geschichte von Jehova in der Bibel? povestirea lui Jehova în Biblie? Und seine Mutter hat immer die Geschichte von Și Bibel mama lui erzählt. totdeauna îi povestea povești care erau în Biblie. Despre Moise, Über Joshua, despre Iosua, über Elia. despre Ilie. Aber die Mutter von Bartimäus Dar mama lui Bartimeu liebte viele Blumen. iubea mult florile. Aber damals, Dar pe atunci es war keine Geschäfte von Blumen. nu erau magazine de flori. Es war keine. Nu erau. Aber die Blumen waren in der Feld. Și florile erau pe câmp. Wenn du brauchst Blumen, Dacă îți trebuiau du flori, sagst du zu deinem Kind, spuneai oder kannst copilului du tău selber gehen sau te puteai duce und Blumen nehmen. și să-ți iei flori. Amen. Amin. Und die Mutter von Bartimäus Și mama lui Bartimeu hat immer gesagt, a spus totdeauna: Bartimäus, Bartimeu, ich habe eine gute Geschichte. eu am o bună poveste. Oh, erzähl mir, Mama. Povestește, mama. Aber, okay, ich werde Bine. erzählen. Eu îți voi Aber povesti. zuerst, Dar prima dată, geh in Feld du-te pe câmp und bring mir Blumen. și adu-mi flori. Amen. Das war der Vertrag. Acela era contractul. Mit der Mutter und ihre Sohn. Între mamă și fiu. Und jedes Mal, Și totdeauna, bevor seine Mutter eine Geschichte erzählt, înainte ca mama lui să-i povestească o Bartimäus ist poveste, gegangen in den Feld, Bartimeu mergea hat Blumen genommen și aducea flori pentru und die mama lui Mutter hat immer erzählt. și mama lui îi povestea totdeauna. Aber eines Tages Dar într-o zi, war Bartimäus Bartimeu in der Feld. era pe câmp. Er war noch kleiner, El era încă mic, 5 Jahre alt, de 5 ani sau așa, und hat oben geschaut. și s-a uitat în sus Und hat gesagt, și a spus: oh, oh, ich will diese Gott, eu vreau ca acest Dumnezeu, den meine Mutter immer erzählt, despre care îmi vorbește mama mea, sehen. să-l văd. Aleluia. Er war kleiner. El era mic. Doamne. Er sagt, El spune: oh Jehova, o, Jehova, meine Mutter erzählt gute Geschichte, mama mea îmi spune povești frumoase despre Aber- tine, du bist Sei- unsichtbar. dar tu ești invizibil. Aber
Ich möchte dich sehen, Gott. Dar eu vreau să te văd pe tine, Dumnezeu. Kannst du kommen, Gott? Poți tu să vii. Amen. Halleluja. Das war seine Wunsch. Aceea era dorința lui. Aleluia! Aber er hat nicht Gott gesehen. Dar el nu l-a văzut pe Dumnezeu. Amen. Weil seine Perzeption war, Pentru că percepția lui era, er wollte Gott sehen el vrea să-L vadă pe mit Dumnezeu seinen Augen. cu ochii lui. Amen. Amin. Aber der Prophet sagt, Dar profetul spune, Gott hört jede Gebet. Dumnezeu aude fiecare rugăciune. Amen. Amen. Die Kinder, A copiilor, die Erwachsenen, a celor adulți, die Alte, a celor bătrâni, jedes Gebet, fiecare rugăciune. Gott hört. Dumnezeu ascultă. Er hat gebetet. El s-a rugat. Das war seine Wunsch. Aceea era dorința lui. Und ist zu Hause nach Hause gegangen. Și el s-a dus acasă. Er wollte Gott sehen. El vroia să-L vadă pe Dumnezeu. Amen. Wir wollen auch Gott sehen. Noi vrem de asemenea să-L vedem pe Dumnezeu. Amen. Amin. Und diese Abend, Și în acea seară, der Kleine ist krank geworden. micuțul s-a îmbolnăvit Fieber. de febră, Krank. bolnav. Vater hat Doktor gerufen. Tatălui a chemat un doctor. Doktor ist gekommen, Doctorul a venit hat geschaut, și s-a uitat hat Medikamente gegeben. și a dat medicamente. Aber Bartimäus war immer krank. Dar Bartimeu era totdeauna bolnav. Und am Ende, Și la sfârșit, der Kleine hat die Augen verloren. micuțul și-a pierdut vederea. Das ist schade. Aceasta este păcat. Mit 5 Jahren La alt, 5 ani de zile, blind. orb. Liebe Brüder und Schwestern, Dragi frați și surori, wenn du blind bist, dacă tu ești orb, du hörst Stimmen, tu auzi voci, aber du siehst nicht. dar tu nu o vezi. Der Kleine, Micuțul er hat gewachsen, și el a crescut. bis ist eine Junge geworden. Până când el a devenit tânăr. Mutter ist gestorben, Mama lui a murit, Vater ist gestorben, tatălui a murit er ist geblieben alleine. și el a rămas singur. Aber er hat gesagt, ich habe einen Wunsch. Dar el a spus, eu am o dorință. Ich möchte heiraten. Eu vreau să mă căsătoresc. Blind. Orb. Wer kann einen Blind lieben? Cine ar putea să iubească un orb? Die Schwester in der Gemeinde. Surorile din adunare. Sie gucken nur die Brüder, die eine gute Arbeit haben. Se uită doar după un frate care are o slujbă bună. Wenn der Bruder keine Arbeit hat Dacă fratele nu are o slujbă bună und der Bruder kommt și fratele vine und fragt, și întreabă, na, ich werde beten. eu mă voi ruga. Und der Bruder kann warten. Și fratele poate să aștepte, să aștepte. Aber wenn ein Bruder kommt, Dar dacă un frate mit vine einem BMW, cu un BMW, schnell. repede. Vielleicht dieser Bruder hat keine Heilige Geist. Poate că acel frate nu are Duhul Und Sfânt. morgen Și sind mâine, heiratet, după ce se căsătoresc, Probleme. încep problemele și așa mai departe. Der Prophet sagt, Profetul spune, Kriterium criteriul ist este Liebe dragoste und Heilige Geist. și Duh Sfânt. Amen. Hat dieser Mann den Heiligen Geist? Are acest om Duhul Sfânt? Ist diese Frau neugeboren? Este această femeie născută din nou? Aber trotzdem, Dar totuși, eine Schwester hat der Blind geliebt. dar totuși o soră l-a iubit pe acel orb. Amen. Amin. Bartimäus, Bartimeu, 30 Jahre alt, la 30 de ani, hat gefunden eine Schwester, și-a găsit o soră, eine Frau o femeie, mit Auge. Normal care Auge. vedea. Amen. Aber damals waren nicht viele Firmen wie heute. Pe atunci nu erau așa multe firme ca astăzi. Arbeit war, eine gute Arbeit war bei Armee. O bună slujbă era în armată, soldat, Damals. pe atunci. Aber heute wir haben viele Firmen. Dar noi astăzi avem multe firme. Wie konnte Bartimäus Cum ar fi putut Bartimeu Kleidung für diese Frau kaufen? să cumpere haine pentru soția lui? Wie konnte Bartimäus Cum ar fi putut Essen Bartimeu kaufen für diese Frau? să-i cumpere mâncarea acelei femei? Er hat gesagt, El a spus, ich werde beten. eu voi cerși. Amen. Aber zu beten, Dar pentru a cerși, er braucht einen Hund. lui trebuia un câine. Warum?
nicht eine Hund, eine Lamm. El avea nevoie de un miel, Weil de oaie, in Israel, pentru că în Israel Hund ist eine unreine Tier. câinele este un animal necurat. Und damals, Și pe atunci, in Israel, wenn jemand blind ist, în Israel, dacă cineva era orb, er hat immer eine Lamm, kleine Lamm, își lua un miel und der Lamm și oaia mit einer cu o Leine ață hat geführt, der Blinde, îl conducea pe orb wie die Hunde heute. ca și câinii de astăzi. In Israel war keine Hund. În Israel nu Ich era weiß es, câini. in Rumänien es gibt Hund mit Nu știu wenn dacă jemand mit Hund. voi ați văzut în România Gibt-es? oameni care sunt orbi și au un câine care îi conduc. Die dressierte Hunde Sunt câini dresați mit Leine cu o sfoară und mit der Blind. și orbul se plimbă cu el. Bei uns es gibt viel. La noi există Aber mulți. damals in Israel, Dar pe atunci, das în war eine Israel, Lamm. acolo era o oaie. Und Bartimäus Și Bartimeu hat eine Käfig gehabt. Käfig. Käfig mit einer kleinen Vogel. a avut o colivie cu o mică păsărică. Käfig mit Vogel. O colivie cu o pasăre. Amen. Und jeden Tag in der Früh Și în fiecare dimineață, mit seiner Käfig, cu colivia lui, mit der kleinen Taube drinnen, cu acel mic porumbel înăuntru sau ce avea ist el, gegangen mergea vor dem Tor von Jericho. la poarta din Ierihon. Er hat gewohnt in Jericho. El a locuit în Ierihon. Amen. Und jeden Tag, Și în fiecare zi, der kleine Vogel acea micuță păsărică, in Käfig în colivie, hat gespielt, se juca hat gesungen. și cânta. Und wenn die Leute kommen, Și când oamenii veneau, oh arme Bartimäus, o, săracul Bartimeu, und hat Geld bekommen. și primea bani. Und hat Geld verdienen Și a câștigat bani. wegen seiner Vogel. Din cauza păsărilor, Hat diese Vogel dressiert el și-a adresat acea pasăre. und der Vogel hat gesungen drinnen. Și pasărea cânta înăuntru Und wenn die Leute kommen, și când oamenii mergeau acolo, eine Lei, îi dădea un leu 3 sau Lei, un leu und am Ende sau la sfârșit das ist voll. și la sfârșit avea geanta plină Und gehen nach Hause. și mergea acasă. Meine liebe Frau, was ich habe gewonnen. Draga mea soție, ăștia bani pe care îi Ein Jahr später, un an mai târziu, Frau ist schwanger geworden. femeia a rămas însărcinată. Amen. Und danach, Și după aceea das Kind ist geboren, s-a născut acel aber copilaș das war eine Mädchen. și aceasta era o fetiță. Jahre später, Mulți ani mai târziu, Bartimäus Bartimeu kam nach Hause. vine acasă Seine Frau war sehr krank. și soția lui era bolnavă. Der Doktor ist gekommen. Doctorul a venit, Er hat Medikamente gegeben, i-a dat medicamente, aber seine Frau war nicht gesund. dar soția lui nu și-a revenit. Sehr krank. Foarte bolnavă, Bis in Koma. până în comă. Was Bartimäus hat gemacht? Ce a făcut Bartimeu? Er ist gegangen in das Zimmer El s-a dus în cameră und hat gesagt, și a spus, das war seine Gebet. aceea a fost rugăciunea lui. Oh Herr, O, Doamne, wenn du meine Frau heil, dacă Tu îmi vindeci nevasta mea, ich werde dir meine Auge geben. îți voi da ție ochii mei, Welche Auge? care ochi? Seine Lamm. Oaia lui. Und in der Früh, Și dimineața, Gott hat geheilt seine Frau. Dumnezeu a vindecat soția lui. Halleluja. Amin. Amen. Und in der Früh, Și dimineața, er sagt zu seiner Tochter, el îi spune fiicei die lui, Tochter war schon 8 Jahre alt, fiica lui era de 8 ani, wir gehen in die Synagoge. noi mergem la sinagogă. Hat Lamm genommen Și a luat mielul bis zur Synagoge. până la sinagogă. Und der Priester fragt, Și preotul îl întreabă, was ist los, Bartimäus? ce se întâmplă, Bartimeu? Ich bringe dieses Lamm Eu aduc această oaie Opfer zu Gott. ca o jertfă pentru Dumnezeu. Aber das ist deine Auge. Dar aceștia sunt ochii tăi. Wenn du das gibst zum Gott, Dacă tu o dai la Dumnezeu, wie kannst du tun? cum poți tu să-ți Nu, faci nu, treaba? Nu, nu, nu. Nimm Geld. Ia bani. Bartimäus sagt, Priester, Și Bartimeu a spus, in preotule, meine Gebet, în rugăciunea ich mea, habe Gott versprochen, eu i-am promis lui wenn du Dumnezeu, meine Frau heil, dacă tu îmi vindeci soția, ich werde dieses Lamm geben. eu îți voi da acest miel.
nimm deine Geld. ia-ți banii tăi. Und die Bibel sagt, Și Biblia spune, wenn du etwas sagst, dacă tu spui ceva, du musst das halten. tu trebuie să ții ceea ce tu ai spus. Amen. Amin. Priester hat gesagt, okay, kannst du. Preotul a spus bine și a dus o jertfă. Er ist blind, El era orb hat keine Augen mehr. și nu a mai avut ochi. Und jeden Tag in der Früh, Și fiecare dimineață, seine Tochter hat begleitet, fiica lui îl conducea bis vor dem Tor von până în Jericho. fața porții Ierihonului. Und seine Folge hat gespielt. Și pasterea lui se juca acolo Geld verdienen, și el și-a câștigat bani wieder zu Hause. și din nou acasă. Aber eines Tages, Dar într-o zi, Bartimäus kam nach Hause, Bartimeu vine acasă. einzige Kind, Singurul copil, einzige Tochter, singura fică, krank. bolnavă. Wieder. Din nou, Der Doktor kommt, doctorul vine, gibt Medikamente, îi dă gibt medicamente, Medikamente, îi dă hat medicamente nicht funktioniert. și nu a funcționat. Doktor sagt, Doctorul spune, es gibt keine Hoffnung. nu este nicio Deine speranță. Tochter stirbt. Fica ta va muri. Bartimäus wieder, Bartimeu geht din in nou Zimmer merge în cameră und sagt, și spune, oh Herr, o, Doamne, wenn du meine Tochter heilst, dacă Tu îmi vindeci fata, ich werde meine Vogel wie Opfergabe geben. îți voi aduce pasărea mea ca jertfă. Nur in der Früh, Dimineața, seine Tochter war gesund. fiica lui era vindecată. Slavă lui Dumnezeu. Halleluja. Amin. Und er ging wieder in der Synagoge Și el merge din nou în und der sinagogă. Priester fragt, Și preotul îl întreabă, was ist los? ce se întâmplă? Oh Priester, O, preotule, Gott ist groß. Dumnezeu este Hat mare. meine Tochter geheilt. Ne-a vindecat fiica. Und ich komme mit meinen Vogel Și eu vin cu pasărea mea Opfergabe zu geben. ca jertfă pentru Dumnezeu. Bartimäus, Bartimeu, hast du deine Lamm gegeben? tu ți-ai dat oaia ta, Deine Augen. ochii tăi. Diese Vogel Această pasăre hilft dir vor dem Tor. te ajută pe tine în Du fața bekommst viel porții. Geld wegen diese Vogel. Tu primești bani din cauza acestei pasări. Wenn du diese Vogel gibst zum Gott, Dacă tu dai pasărea was aceasta lui macht Dumnezeu, wieder mit dir? ce se va întâmpla cu Na, tine? nimm Geld. Ia bani. Was man sagt, Și Priester, Bartimeu spune, Ich danke preotule, dir, eu îți aber mulțumesc ție, in meinem Mund, dar în gura mea, in meinem Gebet, în rugăciunea ich habe mea, Gott gesagt, eu i-am spus lui wenn du meine Dumnezeu, Tochter dacă tu îmi heilst, vindeci ich fiica mea, werde diese Vogel. eu îți voi dați această pasăre, nu altă pasăre, aceasta. Amen. Amin. Er hat seine Wort gehalten. El și-a ținut cuvântul lui Hat gegeben. și i-a dat-o. Halleluja. Amin. Er ist geblieben El a rămas ohne Vogel, fără pasăre ohne Hund, ohne Lamm. și fără oaie. Amen. Amin. Jetzt, das Leben ist schwer geworden. Acum viața a devenit mai grea. Wenn die Leute kommen Dacă oamenii vin und fragen, și întreabă, Bartimäus, Bartimeu, wo ist deine Lamm? unde e oaia ta? Wo ich habe zum Gott gegeben? O, i-am dat-o lui Dumnezeu. Wo ist deine Vogel? Unde este Wo pasărea ich ta? habe zum Gott Eu gegeben? am dat-o lui Dumnezeu. Du bist verrückt. Tu ești nebun. Und die Leute wollten nichts mehr Geld geben. Și oamenii nu mai vroiau să-i dea bani. Sie haben gesagt, du bist verrückt. A spus, tu ești Du nebun. bist eine Arme, blind. Tu ești un sărac orb. Du gibst deine Lamm, Și tu îți dai oaia ta, deine eigene Augen proprii tăi ochi. und du gibst deine Vogel. Și tu îți dai pasărea ta. Und Bartimäus Și Bartimeu hat gemacht 2 Tage a făcut 2 zile, ohne Cent. fără niciun cent. Zu Hause, Și a mers acasă, keine Essen. fără mâncare. Es war schwer. Aceasta era vremea. Aber trotzdem, Dar totuși, in der Früh, dimineața, er ist gegangen el a mers vor dem Tor. în fața porții Ierihonului. Und diese Tag, Și în acea zi, der Prophet sagt, profetul spune, die Sonne war stark. soarele bătea tare, Stark. tare. Er hat keine Zeit, eine Coca-Cola zu trinken. El nu avea un cent să Oder bea mineral. Coca-Cola Nichts. sau apă. Keine Jause. Nu avea de mâncare Bis am Abend. până seara. Hat keine Cent bekommen. Și nu a primit nimic. Und er sagt zu, weil sie war mehrere Bettler da. Acolo erau mai mulți cerșetori. Er sagt, Kollege, Și el a spus, colegule, kannst du mir helfen? mă poți ajuta? Ich will Toilette machen. Eu vreau să merg la toaletă. Kleine Toilette. Să merg la toaletă. Und sein Freund sagt, Și prietenul lui mach spune, nur so,
întoarce-te und geh gerade, și du-te înainte. ja, da ist Wald, kannst du Și acolo este câmpul. kleine Toiletten machen. Și tu poți să mergi acolo. Amen. Und er ist gegangen Și el a mers încolo. und er hat Toilette gemacht. Și și-a făcut treburile. Sehr müde. Foarte Hat obosit. nicht gegessen. Și nu a mâncat. Und er sagt, ich bin fertig. Și el spune, eu sunt gata. Und Kollege sagt, na, Și mach nur colegul so spune, întoarce-te und komm gerade. și vino în față. Deine Steine ist da. Piatra ta este aici. Weil sie haben keine Sessel gehabt. Pentru că nu au avut scaune acolo. Jeder Bettler Fiecare hat nur cerșitor Steine genommen avea doar o piatră und ist și ședea pe o piatră. Und Bartimäus ist gekommen, Și Bartimeu a venit. konnte nicht sehen. El nu putea să vadă. Und hat mit der rechten Fuß Și cu piciorul diese Stein a lovit în acea piatră și a untergefallen. căzut jos. Und die Leute sagten, oh Bartimäus, Și oamenii spuneau, o, Bartimeu, das war schwer. aceasta era greu. Die Leute haben wieder genommen, Oamenii l-au luat wieder in seine Sessel. și l-au pus din nou pe Aber piatra das lui. war eine Stein. Aceea era o piatră. Und er hat angefangen zu denken, Și el a început să se gândească. wie meine Frau kann heute essen. Cum ar putea soția mea să mănânce Ich asta? habe eine Familie. Eu am o familie. Jetzt ist 3 Uhr. Este ora 3 deja. Um 18 Uhr, die Arbeit ist fertig. La ora 18, Ich habe keine lucru e Zeit. gata și eu nu Was am kann niciun ich timp. tun? Ce aș putea eu să fac? Und danach, Și după aceea, er hat eine Inspiration bekommen. el a primit o inspirație. Er sagt, Și el spune, ich bin gesessen auf eine Steine. eu stau pe o piatră. Von wo kommt diese De Steine? unde vine această piatră? Meine Mutter Mama mea hat mir erzählt, îmi povestea mie dass als Joshua căci pe timpul lui Iosua, gekommen von Ägypten când el a venit din Egipt mit Israel, cu Israelul, er hat 7 Mal el a înconjurat această cetate de 7 ori. die Stadt von Jericho Acest oraș Ierihon herum gemacht. a făcut ronde în jurul lui de 7 ori. Die 7 Sieger. Cele 7 peceți. 7 Mal. De 7 ori. Ohne zu streiten. Fără să se lupte, fără să se Nur certe. mit Trompete Doar cu trompetele und Schrei. și au strigat Die Mauer von Jericho și zidurile Ierihonului ist untergefallen. au căzut jos. Und diese Stein Și această piatră ist eine Zeugnis. este o mărturie Dass Joshua war hier. că Iosua a fost Und aici. Gott hat ihm Sieg gegeben. Și Dumnezeu l-a binecuvântat. Ich habe eine Zeugnis. Eu am o mărturie. Ich habe eine Zeugnis. Eu am o mărturie. Diese Stein Căci această piatră ist este von Mauer von Jericho. din zidurile Ierihonului. Joshua Iosua mit Israel. cu Israel Sie haben Jericho besiegt. au învins Ierihonul. Und die Mauer Și zidurile ist au untergefallen. căzut jos. Und diese Steine Și această piatră ist von dieser Mauer. este din acel zid. Ich habe eine Zeugnis. Eu am o mărturie. Wo ist Unde este? dieser Gott, Acest Dumnezeu der mit Joshua war care a fost cu Iosua und er hat Jericho kaputt gemacht. și a stricat Ierihonul. Und ich habe eine Zeugnis. Și eu am o mărturie. Die Tiefe ruft die Tiefe. Adâncul cheamă adâncul. Amen. Halleluja. Amin. In Augenblick, La clipeala ochiului, Bartimäus Bartimeu hörst aude von ferne, de pe câmp, Hosanna, de departe, Osana, Iisus, Prophet profet von Nazareth. din Nazaret. Amen. Amin. Mit 5 Jahren, La 5 ani, Halleluja, Bartimäus wollte Gott sehen. la 5 ani, Bartimeu vrea să-L vadă pe Und Dumnezeu. er hat diese Gebete gehört. Și Dumnezeu a auzit această rugăciune. Amen. Aber Dar der Weg von Gott calea lui für Dumnezeu Bartimäus war, pentru Bartimeu era, er sollte blind werden. el trebuia să devină orb. Și
Și după aceea, er wird Gott sehen. el îl va vedea pe Dumnezeu. Amen. Der Plan Gottes Planul lui Dumnezeu ist nicht dein Plan. nu este planul tău. Halleluja! Amin. Hast du etwas verlangen? Tu ai cerut ceva, Mach keine Kalkul. nu fă calcule. Mach keine Nu Mathematik. fă matematică. Dass Gott wird in diese Wege Căci kommen. Dumnezeu va veni în acea cale. Halleluja! Amin. Können Sie vorstellen, Vă puteți voi închipui, fraților, Bartimeus căci Bartimeu wollte Gott sehen a vrut să-L vadă pe mit Dumnezeu 5 Jahren. la 5 ani. Gott hat gesagt, Și Dumnezeu a spus, Oben, sus, du willst mich sehen. tu mă vei vedea. Aber Amen. hat es zu Bartimeus direkt gesagt. Dar el nu i-a spus lui Gott Bartimeu hat direct. gesagt, Dumnezeu a spus, Amen Bartimeus. amin Ich Bartimeu, werde kommen. eu voi veni. Zuerst, Prima dată, du bist blind. tu vei fi orb. Und danach, Și după aceea, nimm eine Frau. îți iei o femeie. Und danach, Și după aceea, gib mir Opfer für îmi deine Frau. aduci jertfa. Und danach, Și după aceea, deine Vogel. pasărea ta. Und später Și mai târziu, hast du eine Sessel, vei avea un scaun, einen Stein, o piatră, einen Rock. o rocă. Jesus Christus. Iisus Hristos. Amen. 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 Hosanna. Osana, Hosanna. Osana. Und er sagt, Și el spune, was ist das? ce este aceasta? Jesus von Nazareth. Iisus din Nazaret. Was? Ce? Dieser Prophet, Acel profet, der Messias. Mesia, Ich habe gehört, eu am auzit, aber heute, dar astăzi er ist gekommen el a venit bei Zacchaeus. la Zacheu. Und Zacchaeus Și Zacheu hat das Leben bekommen. a primit viață. Ist ein Bruder in der Botschaft E bekommen. un frate în mesaj. Ah, Oh. heute meine Astăzi este ziua mea. Amen. Sohn David, Fiul lui David, erbarme mich. vino. Sohn David. Fiul lui David. Er war ein Israelit. El era un israelit. Așa este. Amin. Sohn David. Fiul lui David. Gute Gebet. O bună rugăciune. Amen. Aber du Dar tu bist Rumen. ești român. Du bist in Gebet. Tu ești în Sohn rugăciune. David. Și tu te rogi Fiul lui David. Fiul Er lui ist Sohn David. David für Israel. El este Fiul lui David pentru Israel. Sagt Herr. Astăzi spune-i Domnul. Oh, Amen. O, Domnul meu, Iisus Amen. Hristos. Amen. Amen. Falsche Gebet. O falsă rugăciune. Im Namen von Jehova. În numele lui Jehova, 0. 0. Im Namen von Elohim. În numele lui Elohim, 0. In 0. Namen von 0. Jesus Christus. În numele lui Iisus Hristos. Sohn David. Fiul lui David, Erbarme mich. Bitte. ai milă de mine. Liebe Brüder. Dragi frați, Liebe Schwester. dragi surori, Eine Stimme. o voce Viele Leute. și mulți oameni. Konnte Jesus hören? Putea Iisus să-L audă? Nu. Konnte Jesus hören? Putea Iisus să-L audă? Nu. Aber das unsere Perception. Dar aceasta este percepția noastră. Tiefe. Adâncul Amen. cheamă adâncul. Sohn David. Fiul lui David. Und die Leute sind gekommen. Și oamenii au venit. Bleib ruhig. Stai liniștit. Blinder Mann. Taci, orbule. Glaubst du, er kann kommen für dich? Tu crezi că El poate să vină aici la tine? Er kommt für uns. El vine pentru Wir noi. sind gesund. Noi suntem sănătoși. Auge. Noi avem ochi. Gute Kleidung. Noi avem haine bune. Aber bleib. Săracii, rămâneți aici. Aber trotzdem, Dar totuși, wieder. din nou, Sohn David. El striga și mai tare. Fiul lui David. Schweig. Taci! Aber trotzdem. Și totuși, El striga Fiul lui David. Halleluja. Amin. Und Jesus hat gehört. Și Iisus a auzit. Aber in eine andere Dimension. Dar într-o altă dimensiune. Amen. Petrus, Și El spune, Petru, schau diese blind. uite-te la celor. Rufen. Du-te și cheamă. Halleluja. Amin. Halleluja. Amin. Aber schauen Sie, Dar uitați-vă. Petrus mit andere Junge kommt. Petru și cu ceilalți tineri merg Steh auf. și se ridică. Der Meister ruft dich. Maestrul, învățătorul te cheamă pe tine. Aber schauen Sie, liebe Brüder, Dar uitați-vă, dragi frați, Bartimäus ist aufgestanden, Bartimeu s-a ridicat aber er hat einen Mantel. și el a avut o manta. Der Herr ruft Bartimäus. Domnul îl cheamă pe Bartimeu. Der Herr ruft dich. Domnul te cheamă pe tine. Was für einen Mantel. Dar tu ai o mantauă. Und
Bartimeus Și Bartimeu las mantel runter. și-a lăsat mantaua jos. Die Mantel von Sünde, Mantaua păcatelor, von Kritik, a criticii, von Zigaretten, a țigărilor, von Korruption a corupției, ist geblieben. a rămas acolo. Aber heute, Dar astăzi, die Christen creștinii, wollen gehen zu dem Herr ei vor să meargă la Domnul mit ihrem Mantel. cu mantaul lor, Kritik, cu critică, cu Korruption, corupție, Prostitution. cu prostituție. Nein, nein. Wenn der Herr ruft dich, Când Domnul te cheamă pe tine, du sollst den Mantel tu unterlassen. trebuie să-ți lași mantaul jos. Halleluja. Amin. Und er ist gegangen. Și el a mers. Die Sünde sind Și geblieben. păcatele au rămas. Amen. Amin. Wenn der Herr ruft dich, Dacă Domnul te der cheamă, Mantel soll bleiben. mantaul trebuie să-ți rămână jos. Amin, Doamne. Er war vor Jehova. El era înaintea lui Jehova, Manifestiert. manifestat în carne. Jesus Christus. Iisus Hristos. Amen. Amin. Seine Gebet Rugăciunea lui wurde erfüllt a fost împlinită nach 30 oder 40 după Jahren. 30 sau 40 de ani. Halleluja. Amin. Du betest, Tu te rogi, Gott hört, Dumnezeu aude, aber hast du keine Geduld. dar tu nu ai răbdare. Aber wie lange Bartimäus hat gewartet? Dar cât de mult a răbdat Bartimeu? Über 30 Jahre. Peste 30 de ani. Jehova, Ich will dich sehen. eu vreau să te văd pe tine. Jehova sagt Amen. Jehova spune Du amin, willst mich tu mă vei hören, vedea, aber du bist blind. dar prima dată vei fi orb. Der Herr vorbereitet Domnul einen pregătește Weg für jeden. o cale pentru fiecare. Amin. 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 Vielleicht für dich. Poate pentru Deine tine, Weg ist calea ta in der Mine. este în mină, Von Pastor ist auf dem Berge. pe a pastorului este pe Die munte, Schwester ist a auf dem surorii Fluss. este pe în râu. Amen. Und Bartimäus war vor dem Herr. Și Bartimeu era înaintea Domnului. Oh, dieser Mann von Galiläa. O, acest om din Galileea, Ein ruhig Mensch. un om liniștit. Jesus Iisus hat kein Panik. nu a avut nicio panică. Halleluja. Amin. Wissen Sie, Jesus war wie Wasser. Iisus era ca apa. Weißt du, es gibt Wasser, Știi tu, există apă das ruhig ist, care este liniștită, ohne Panik. fără nicio panică. Prise. Mit Prise. Mit Prise. Este liniștită. Foarte lină. So war Jesus. Așa era Iisus. Pilatus fragt, Pilat întreabă, bist du der König? ești tu regele? Jesus, Și Iisus, der ruhig Mensch. omul liniștit. Cine ți-a spus ție? Ich bin kein Jude. Eu nu sunt iudeu. Dein Volk. Poporul tău? Ja, Da, ich bin der König. eu sunt rege. Aber nicht für diese Reich. Dar nu pentru această împărăție. Halleluja. Aber kannst du nicht antworten Dar tu nu le poți răspunde für andere Kritik? pentru cealaltă critică? Der ruhig Mensch Omul liniștit hat keine Zeit zu antworten. nu a avut timp să dea răspuns. Wenn ein Bruder mich kritisiert, Dacă un frate mă critică pe mine, ich habe keine Zeit eu nu am timp zu antworten. să-i răspund. Wenn er fragt mich, Dacă el mă întreabă, Bruder, frate, kennst du diesen Vers von der Bibel? știi tu acel verset din Biblie? Ich öffne meinen Mund. Eu îmi deschid gura. Halleluja. Amin. Amen. Amin. Und der ruhig Mensch, Și omul liniștit, Jehova, Jehova, in Fleisch. în carne, Halleluja. Und fragt, was willst du, meine Kinder? îl întreabă, ce vrei tu, copilul meu? Bartimeu War alt. era bătrân. Jesus hat nur 30 Jahre gehabt. Iisus a avut doar 30 și ceva, 30 de ani. Was willst du, meine Kinder? Și el îi spune, ce vrei tu, copilul meu? Die Pharisäer Fariseii haben gehört, au auzit. schau einen Prophet, Ia uite un profet. ohne Respekt. Fără respect. Er ist jung, El este tânăr dieser alte Mann, și la acel om bătrân sagt meine Kind. îi spune copilul Ia! meu. Da! Bartimäus war ein Kind. Bartimeu era un copil. Oh, Pentru Jehova. Halleluja. Amin. Die Pharisäer haben gesehen, Fariseii au văzut mit ihren cu ochii Augen, lor dass Bartimäus ist alt, căci Bartimeu este bătrân Jesus ist jung, și Iisus este tânăr hat keinen Respekt. și nu are respect. Nein, Nu. er war
der Vater von Bartimäus. El era tatăl lui Bartimeu. Trotzdem, Totuși în carne. Da. Amin. und wenn Gott trifft dich, Și când Domnul te întâlnește pe tine, fragt immer, El te întreabă totdeauna, Florin, meine Kind, Florin, copilul meu, Halleluja. ce ai tu nevoie? Glorie ție, Doamne. Amin. Amin. Amen. Amin. Wenn du betest, Dacă tu te rogi, Gott kommt. Dumnezeu vine Da, Doamne, amin. și te întreabă, Amin. Rebecca, Was? Halleluja. ce ai tu nevoie? Amin, Doamne. Da. Așa este. Und wenn Gott fragt, Și când Dumnezeu întreabă, sei bereit, fii pregătit deine Bitte zu verlangen. să ceri cerința ta. Halleluja, Doamne. Sei direkt. Fii direct. Wir sind nicht Pfingstler. Pentekotisten. Noi nu suntem Bla, pedicostali. bla, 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 Să vorbim bla, mult. bla, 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 bla. Geräusch umsonst. Gălăgie degeaba. Jesus fragt dich, Iisus se întreabă pe tine bevor astăzi, du rausgehst, înainte ca tu să ieși afară. meine Sohn, Fiul meu, meine Tochter, fiica mea, was brauchst du? ce ai tu nevoie? Amin. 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 Amen. Amin. Nicht viel Geräusch, Nu multă gălăgie, wie bei der Pentekost. ca la Pentecostal. Viel Geräusch. Multă gălăgie? Na, Nu, nu, nu. was brauchst du? Ce ai tu nevoie? Bitte. Astăzi. Amin. Amin. Und Bartimäus sagt, Și Bartimeu spune, ich möchte eu vreau wiedersehen. să văd din nou. Amin. Halleluja. Amin. Amin. Das war seine Bitte. Aceea a fost cerința lui. Obwohl Chiar dacă viele Probleme waren. erau multe probleme. Geld oder Kleidung. Bani sau haine sau... Aber Dar, er hat eine wichtige Bitte. dar el a avut o cerință importantă. Ich Amen. möchte wiedersehen. Eu vreau să văd din nou. Amin. Heute Astăzi, hast du viele Bitte. tu ai multe cerințe, Da. Schon. Aber Da. es gibt eine wichtige. dar este una importantă. Amin. Wichtige für dich. Una importantă pentru tine. Și Domnul spune, Was willst du? ce vrei tu? Amin. Er sagt, El spune, Meister, învățătorule, ich möchte wiedersehen. eu vreau să văd din nou. Hören Sie, was der Herr Ascultați hat geantwortet. ceea ce Domnul i-a răspuns. Sozo. Sozo. Halleluja. Das war die Antwort von Jesus Christus. Acesta a fost răspunsul lui Iisus Hristos. Bartimäus, Bartimeus, Sozo. sozo. Das bedeutet, Aceasta înseamnă, du bist tu ești gerettet. salvat, Ich gebe dich das ewige Leben. îți dau viață eternă, Ich Amin. habe dich gewählt. eu te-am ales pe Amin. tine. Amin. Du bist mein Kind. De astăzi tu ești copilul meu, Halleluja. una, Und zweite, și doi, du willst sehen. tu vei vedea. Halleluja. Sozo. Sozo. Jesus sagt Iisus spune in der Gemeinde, în adunare, Vulkan, vulcan, Sozo, sozo, Amin. gerettet. salvați Für immer. pentru totdeauna. Glorie ție, Doamne. Ein. Unu. Aber es gibt da Dar există de eine asemenea Krankheit. o boală. Ich möchte sehen. Eu vreau să văd. Sozo, Sozo, gerettet salvat für ewig Leben. pentru viață eternă Amin. Gesundheit. și sănătate. Amin. Amin. Redemption Răscumpărare hat zwei Dinge. are două lucruri. Rettung Salvarea für ewig Leben pentru viața eternă und Lesung für alle Probleme. și rezolvarea tuturor problemelor. Amin. Amin. Das Amin. ist Sozo. Aceasta înseamnă sozo. Halleluja. In Augenblick. La clipeala ochiului, Bartimäus Bartimeu hat gesehen. a văzut. Amin. Und der Meister Și învățătorul hat nichts mehr gesagt. nu a mai spus nimic. Verstehen Sie? Înțelegeți voi? Nicht keine Wort. Niciun cuvânt. Sozo, El a spus, Sozo, ich habe dich gerettet. eu te-am salvat pe Du tine, willst sehen. tu vei In vedea einer Sekunde și într-o secundă hat gesehen. el a văzut. Amin. Der Meister ist weg. Și învățătorul a plecat. Aber schau, Dar uitați-vă wie Bartimäus hat gemacht. ce a făcut Bartimeu.
Jesus ist gegangen. Iisus a plecat, Ist Bartimeu nach Hause zurückgegangen? s-a dus Bartimeu înapoi acasă? Nein! Nu! Er hat den Herr gefolgt. El l-a urmat pe Domnul. Amin. Amin. Oh, meine Frau ist geblieben. O, soția mea a rămas. Na, Gott hat mich gerufen. Dumnezeu m-a chemat. Ich gehe. Eu merg. Gott weiß, Dumnezeu wie știe meine Frau wird kommen. cum soția mea va Gott veni. weiß, Dumnezeu wie știe meine Kind wird cum kommen. copilul meu va veni. Amin. Halleluja. Schauen, wie Gott arbeitet. Uitați-vă cum lucrează Dumnezeu. Amin, Doamne. Amin. Amen. Amin. Dacă tu te rogi, tu trebuie să știi căci Dumnezeu a auzit. Amin. Amin. Dar eu pot să răspund. Dar el poate să răspundă cum el vrea. Asta poate dura o lună, în aceea zi, după un an, după 10 ani. Dar Domnul a auzit rugăciunea ta. Amin. Și profetul spune, Dumnezeu aude fiecare rugăciune. Amin. Amin. Halleluja. Es war eine Buch so klein. Era un băiețel mic Hat seine Mutter und Vater verloren. și a pierdut mama și tata. Und hat gelebt bei Onkel. Și a trăit la unchi. Der Onkel war so hart mit ihm. Și unchiul lui era foarte dur cu el. Schlagen. Și îl bătea Viele Arbeit. și îi dădea mult de lucru. Klein. Era mic Hat immer geweint. și a plâns totdeauna. Eines Tages. Și într-o zi, Er hat gesagt, el a spus, meine Mutter hat immer gebetet. mama mea s-a rugat întotdeauna. Mein Vater hat immer gebetet. Tatăl meu s-a rugat întotdeauna. Er ist gegangen Și el a mers in den Garten. în grădină. Und dort in den Garten Și acolo în grădină hat er angefangen zu beten. s-a pus în genunchi și a început să se roage. A, B, A, C. B, C. Seine Gebet war Rugăciunea lui era das Alphabet. alfabetul. Halleluja. Amin. Das Gebet war nur Alphabet. Rugăciunea lui era alfabetul. Und ein Priester kam Și un preot vine und hört, și îl ascultă. dass jemand Căci cineva sagt A, B, C. spune A, B, C, Und am D Ende sagte Amen. și la sfârșit spune Amin. Und der Priester hat gewartet. Și preotul a așteptat. Du, Tu, warum du sagst A, B, de ce C spui abecedalul und am Ende și la sfârșit du sagst Amen? tu spui Amin? Der Kind sagt, Copilul spune, mein Vater ist gestorben. tatăl meu a murit, Meine Mutter ist gestorben. mama mea a murit Mein Onkel ist schlimm. și unchiul meu este rău. Aber Dar ich habe keine Zeit gehabt, eu nu am avut timp das Gebet zu lernen să învăț să mă rog von meiner de Mutter. la mama mea. Und ich habe gesagt, Și eu am spus, ich nehme nur die Alphabet eu iau alfabetul und beten. și mă rog așa Gott selber și Dumnezeu însuși soll meine Gebet schreiben. să scrie rugăciunea mea. Und der Prophet sagt, Și profetul spune, Gott hat dieses Kind gesegnet. Dumnezeu a binecuvântat acel. Liebe Schwester, liebe Bruder, Dragă frate și soră, wenn jemand ein Dacă cineva kleines Kind este un copil mic macht ein Gebet și face o rugăciune mit Alphabet cu alfabetul und Gott hört, și Dumnezeu ascultă, aber du bist kein Kind, dar tu nu ești un copil, kann ist Gott deine Gebet hören? nu poate Dumnezeu să asculte rugăciunea ta. Așa este. Amin. Stimmt. Gott hört. Dumnezeu aude. Amin, Doamne, amin. Halleluja. Amin. Aber du sollst immer gute Atmosphäre schaffen. Dar tu trebuie să creezi întotdeauna o atmosferă bună în jurul tău. Amin. Amen. Amin. Amin. Die gute Atmosphäre O bună atmosferă ruft den Herr. îl aduce pe Domnul în apropiere. Amin. Halleluja. Amin. Einen Samstag Într-o sâmbătă, nach dem Sabbat. după sabat, Josef, Iosif, der Mann von Maria, bărbatul der Verlobte von Maria, logodnicului lui war Maria, zu Hause era acasă und Maria și Maria hat genommen diese Krug. Was du damals war, keine Leiter von Wasser. Știți, atunci nu era instalație de apă. Und Maria hat genommen, Și Maria și-a luat un ulcior Wasser și a mers să ducă apă.
Aber der Weg von wo die Quelle war, Dar calea către izvor war Haus von Josef. era pe lângă casa lui Iosif. Und ist gekommen Și a mers und hat gesagt, Josef, și a spus: Iosif, mein Freund, prietenul mein meu, Verlobter, logodnicul meu, ich habe eine Frage. eu am o întrebare. Welche Frage? Ce întrebare? Nimm es. Ia în loc. Und Maria ist gesessen. Și Maria sta jos. Welche Frage hast du? Ce întrebare ai? Aber heute, Astăzi, der Priester hat gepredigt preotul a predicat über Jesaja Kapitel 9. despre Isaia, capitolul 9. Und in diesem Kapitel, Și în acest capitol es gibt eine Verheißung von există o promisiune dem Messia. a lui Mesia, Das Kind ist geboren. căci copilul se va naște. Aber wir haben so lange gewartet. Noi am așteptat atât de mult. Wann dieser Messia kommt? Când va veni acest Mesia? Josef sagt, Iosif îi spune: Maria, Maria, wir sollen glauben noi trebuie să credem Amen. an alle Verheißungen în Gott. toate promisiunile lui Dumnezeu. Amen. Amin. Das kann dauern lange Jahre, Aceasta poate să dureze mai mulți aber ani, diese Schriften von Messia, dar această scriptură a lui Mesia, Gott wird erfüllen. Dumnezeu o va împlini. Amen. Amen. Amin. Und sie haben Gott gerufen. Și l-au chemat pe Dumnezeu. Und Maria ist gegangen. Și Maria a plecat. Wasser genommen. A dus apa Sie war jetzt im Retour nach Hause și ea se întorcea acasă. und kam ein großes Licht. Și vine o mare lumină. Und danach Și după aceea Gabriel. era Gabriel acolo. Ich grüße dich, Maria. Eu te salut, Maria. Du bist gesegnet. Tu ești binecuvântată. Amen. Eine Schwangere bekommen. Tu vei rămâne însărcinată. Und das Kind Și copilul wird Emmanuel sein. va fi Emanuel. Amen. Halleluja. Amin. Aber wer hat Gott gerufen? Dar cine l-a chemat pe Dumnezeu? Wunsch von Maria war, Dorința lui Maria era: wann diese Verheißung wird erfüllen sein. când această promisiune va fi împlinită. Und Gott hat gesehen, Și Dumnezeu a văzut dieses Wunsch in Maria, acea dorință în Maria. und der Herr ist gekommen, Și Domnul a venit. hat seine Engel geschickt. A trimis îngerul lui. Amen. Amin. Wenn du sprichst vor dem Herrn, Dacă tu vorbești înaintea er ist Domnului, in der Nähe. El este în apropiere. Amen. Amin. Amen. Aber wir reden viel über Politik. Dar vorbim mult despre politică. Nicolescu, O, Băsescu sau el Premier-Minister. prim-ministru vostru Nicolescu. sau Nicolescu. Nicolescu, corupt. O, e corupt și așa. Das ist keine gute Atmosphäre. Asta nu e o bună Unsere atmosferă. Thema ist Jesus Christus. Tema noastră este Iisus Amen. Hristos. Lasst Nicolescu in der Ruhe. Lasă pe Ceaușescu și ăștia în pace. Nicht Ceausescu, Nicolescu. Nicolescu, Dieser Minister. Prim-ministru, nu știu ce. Băsescu, lasst ihn in der Ruhe. Lasă în pace. Dein Thema ist Jesus Christus. Tema ta e Iisus Hristos. Halleluja. Amin. Wenn du redest über Politiker, Dacă tu vorbești despre politică, Jesus ist nicht da. Iisus nu e acolo. Amin. Der Prophet sagt, Profetul spune: wir sind am Ende. noi suntem aproape de Aber noch sfârșit. 5 Minuten. Mai avem 5 minute. Er wollte ein Frühstück essen. El a vrut să mănânce prânzul. Frühstück essen. Prânzul. Frühstück. Mâncarea de dimineață. Und er war immer gegangen in ein Restaurant. Și a vrut să meargă la un restaurant, Aber das Restaurant war für Christen. dar restaurantul era pentru Und am creștini. Sonntag, sie haben das zugesperrt. Și duminica a închis acesta. Aber war auch ein anderes Dar Restaurant. mai era un restaurant. Nicht so gut. Nu chiar așa bun. Drinnen war ein bisschen Musik, Înăuntru era puțină muzică. ein bisschen Spielerei von diese Geld, diese Maschine. Și era muzică de la acea mașină. Und der Prophet kam drinnen Și profetul vine înăuntru. und die fragen, Și întreabă: brauchst du etwas? ai nevoie de ceva? Eine Frühstück. Vreau să iau micul dejun. Und hat gewartet. Și a întrebat, a așteptat. Und schauen in andere Tisch, Și el se uită la o altă masă. eine Frau mit 60 Jahre alt, O femeie de 60 de ani. aber mit 2 Männern. Dar ea era cu doi bărbați. Sie war in der Mitte, Ea era în mijloc, ein Mann hier un bărbat aici und ein Mann da. și unul aici. Sie haben diese Frau geküsst. Și o sărutau pe acea femeie. Der Prophet Profetul, in seinem Herz în inima lui, sagt, verdammt, a condamnat-o. verdammt. A condamnat în inima Ich lui. habe Becky, O, eu am pe ich habe Becky, Sarah o am pe Sara und meine
Kinder Și copiii mei werden wachsen vor crește mit solchen Leuten. cu astfel de oameni. Gott, Doamne, schick eine Feuer trimite un foc für diese Leute. peste oamenii ăștia. 5 Minuten war viel. 5 minute au fost mult. Husch, Uș. husch. Sie haben keine Ahnung? Voi nu aveți habar? Amin. Uș. Wenn Husch macht, Dacă face huș, der Herr Branham hat gewusst, dass Gott ist da. Abraham a știut că Dumnezeu este acolo Und ist ruhig geblieben. și a rămas liniștit. Der Herr sagt, Și Domnul spune, schnell, repede, in Klo, Westze. du-te la toaletă. Branham ist gegangen. Abraham s-a dus. Und da Și acolo hat eine Vision gesehen. a văzut o viziune. Gott hat ihm gezeigt, Dumnezeu i-a arătat lui seine alle Sünde toate păcatele lui, von Kindheit din copilărie bis in diese Alter. până când la acea vârstă. Er war schon 50 Jahre. El era deja de Gott 50 hat de ani. gezeigt, alle Sünde von Branham. Și Dumnezeu i-a arătat toate păcatele Von lui, Kindheit din copilărie bis 50 și Jahre. până în acea zi. In der Vision war es so. În viziune era așa, Jedes Mal, de fiecare dată, als Branham eine Sünde gemacht hatte, când Abraham a făcut un păcat, Gott Dumnezeu wollte töten. vrea să-l omoare. Amen. Jedes Mal, De fiecare dată, von 5 Jahren de la 5 ani bis 50 Jahre, până la 50 de ani, jede Sünde, fiecare păcat Branham hat gemacht, pe care Abraham l-a făcut, Gott wollte Branham töten. Dumnezeu a vrut să-l omoare. Aber Dar wenn Gott schickt deine Schwert, când Dumnezeu trimitea sabia lui seine Messer Branham zu töten, să-l omoare pe Abraham, Halleluja. Blut von Jesus Christus sângele lui Iisus Hristos ist immer gekommen, a venit totdeauna. wie eine Barschock. Ca ceva ca o barieră, Bah! ca un scut. Und Branham ist geblieben Și Abraham a rămas im Leben. în viață. Jedes Mal, De fiecare wenn er dată, wollte hat Sünde gemacht, când a făcut un păcat, Gott wollte schlagen. Dumnezeu a vrut să Aber lovească. Blut von Jesus Dar Christus sângele lui Iisus Hristos vorne. venea în față Und die Schwert kommt hier. și sabia venea aici Bah! și se lovea în acel scut. Amin. Halleluja. Amin. Und danach, Și după aceea, Branham schau, Abraham se uită, ein großes Buch, o mare carte, voll geschrieben, plină cu scris, voll geschrieben plină cu scris, mit der Sünde von William Marion Branham. cu păcatele lui William Marion Branham. Und Jesus Doamne, îți mulțumesc, Doamne. Și Iisus e aceasta. etwas und macht eine X. Haleluia! Și face un X. Doamne, îți mulțumesc, Iisuse. Amin. Und Branham sagt, oh Și Gott, Abraham spune, o Doamne, hast du alle meine Sünde vergeben? Tu ai iertat toate păcatele mele. Mulțumesc, Ja, Iisuse. Da, weil hast du eine Lammes. pentru că Eine Lamm. Tu ești o oaie. Lamm ist Sacrifice des Pentru că a fost o jertfă. Und Gott sagt, Și Dumnezeu spune, ich habe deine Sünde vergeben. eu am iertat păcatele tale. Amin. Aber warum verdammst du diese alte Frau? Dar de ce condamn tu acea femeie? Glorie ție, Dumnezeule. Er sagt, oh, es tut mir leid. Și el spune, îmi pare rău. Branham sagt, Abraham ich spune, bin raus von Toilette. eu am ieșit afară din toaletă. Ein kleines Kind. Ca un copil mic. Wie kleine Kind. Ca un copil mic. Und ich bin gegangen. Și eu am mers, Mit Schütten. tremurând, Zu dieser alte Frau. la acea femeie bătrână. Liebe Frau, Și am spus, dragă femeie, kann ich sprechen mit dir? pot să vorbesc cu tine? Er sagt, nein. Ea spune, nu. Ich habe schon 2 Leute. Eu am deja 2 oameni. Er sagt, nein. El spune, Ich nu. bin nicht gekommen für das. Eu nu am venit pentru aceasta. Ich bin eine Priester. Eu sunt un preot. Amin. Nimm Bine. Platz. Ia loc. Was ist los? Ce este problema? Ich habe dich verdammt. Eu te-am condamnat în Aber inima mea. gerade in der Doamne, Toilette, glorie. Dar mai înainte în der toaletă, Herr hat mich korrigiert. Domnul m-a corectat. Glorie ție, Amin. Doamne. Und die Frau sagt, Și femeia spune, bist du William Branham? ești tu William Branham, Dieser Evangelist? acel evanghelist? Ja, Da, aber es tut mir leid. îmi pare rău. Und die Frau hat gesagt, Și femeia a spus,
Ich habe einen Mann Eu am un soț und mein Mann ist gestorben. și soțul meu a murit. Ich bin geblieben mit 2 Kindern, Eu am rămas cu 2 copii, aber die Kinder haben mich verlassen. dar copiii m-au părăsit Keine Geld, și nu am bani keine Zukunft și nu am viitor und ich bin auf die Straße gegangen. și eu am ieșit pe stradă. Aber mein Vater Dar tatăl meu war ein Diakon. Aleluia. era un diacon Und die Frau sagt, și femeia spune, William Marion Branham, William are un